Bună și bine v-am regăsit pe canalul meu. Astăzi vreau să vă prezint 4 parfumuri de la firma Monotem. Dar înainte de a începe, nu uitați de abonare, clopoțel și un like dacă vă place ceea ce vizionați. Sunt parfumuri, aceste parfumuri Monotem sunt parfumuri fabricate în Italia, sunt parfumuri pentru vară, le găsiți în DM la prețuri de în jur de 60-70 de lei, dar eu le-am găsit pe makeup.ro la 40-41 de lei. Am vrut să le încerc și mi-am cumpărat 4. Două din gama lor cu fructe, cu mai fructate, să zicem așa, și două florale. Sunt ape de toaletă la 100 de mililitri. Chiar acestea cu fructe scrie cu extracte naturale, deci parfumul cu extracte naturale. Sunt parfumuri pentru vară, cu o persistență de 3-4 ore pe acolo. Sunt parfumuri de vară, fiind mai naturale, deci nu au foarte mult alcool, nu au o persistență mare, dar miros extraordinar de bine. Sunt perfecte pentru zilele acelea călduroase, foarte călduroase. Le vom lua pe rând, vi le voi prezenta, ele arată foarte bine și haideți să vorbim despre ele. Primul despre care vreau să vă vorbesc este acest parfum vegan, spun ei, Verde d'Arancia, apă de toaletă la 100 de mililitri, care miroase extraordinar de bine, este un citric, are foarte multe portocale și coajă de portocală, deci cum am spus, este un citric și este un proaspăt codimentat citric, cum așa aș spune, așa arată sticluța, arată foarte bine sticluța și miroase fantastic, fantastic, portocală, coajă de portocală, fresh, frumos, este un, este, are un miros frumos, deci nu vă gândiți că este ceva sintetic sau ceva dur, nu, este foarte, foarte frumos. Iar în zilele acelea, când vor fi 40 de grade, va fi un parfum perfect, perfect. E așa de plăcut, este așa de plăcut, v-am spus, o persistență de 3-4 ore, dar nu este o problemă. O să-l reaplic și siajul este bun, se simte și este plăcut. Și așa arată și capacul, îmi place foarte mult sticluța, capacul, prezentarea, dar și produsul. Al doilea parfum, tot din această gamă, să zic așa cum zic eu, cu mai fructate, imediat, este Bocioli di Limone, clar. Cu ce este? Foarte multă lămâie, coajă de lămâie, floare de lămâie, lămâie pură, dar a foarte frumos blenduit, miroase foarte bine, ce să spun, un citric frumos, cu flori albe, având acele flori de lămâie, la fel arată și sticluța. Foarte plăcut, foarte, foarte plăcut. Îl văd în zilele acelea când bate un pic vântul și ai așa, vrei o stare de aceea de răcorire. Miroase extraordinar de bine, îmi plac foarte mult. Siaj bun, se simte, da, persistență în jur de 3-4 ore, dar asta nu mă deranjează absolut deloc. Le-am încercat pe acestea două. Am văzut că îmi plac foarte mult și am zis, hai deci să trec și la cele florale. Și mi-am cumpărat Cherry Blossom, care are această cutie minunată, minunată, așa arată cutiuța. V-am spus, sunt fabricate în Italia. Mă așteptam la acesta să simt mai mult florile de cireș, dar nu, mai mult este vorba aici de flori, flori proaspete, un pic dulce, un parfum feminin cu un siaj mai liniștit, mai aproape de cor, la fel cu o persistență de până în 3 ore. Aș putea spune că acesta mi se pare cel mai light din toate. Haideți să vi și prezint. Bineînțeles, sticluța arată fix la fel, numai că este pe alb.
așa arată parfumelul și are ca note de vârf cireșe, de mijloc floare de cireșe, de bază mosc și note lemnoase. Eu nu simt cireșele și florile de cireșe, decât foarte puțin atunci în deschidere și mai mult mirosind sticla. În schimb, simt flori, flori, foarte multe flori, albe, frumoase, feminine. Un parfum pentru vară perfect, dacă vă plac acele parfumuri care nu deranjează, este perfect, dar e un pic mai light decât celelalte, care sunt mult mai puternice, le simți, au un siaj bun. Acesta este așa, mai domolit, cred că poate fi purtat și de domnișoare, nu deranjează și nu deranjează pe nimeni în jur și tu te simți bine totuși. Foarte drăguț și acest parfumel, dar din cele patru, din punctul meu de vedere, este pe ultimul loc și pe primul loc este acesta, tuberoz. Mie îmi place tuberoza. Mie îmi place floarea de tuberoză cu, și mirosul tuberozei. Bineînțeles, nu toată lumea suportă acel miros. Este un miros tare, dar mie îmi place și îmi place foarte mult și cutiuța. Sunt aici florile de tuberoză și arată foarte bine și îmi place foarte mult acest parfum. Deci, ce simțim în acest parfum? Tuberoză. Deci trebuie să-ți placă tuberoza, altfel nu. Nu, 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 nu. Este o tuberoză puternică. Parfumelul e un pic roz, spre mov. Este o tuberoză puternică, are ca note de vârf. Nucă de cocos, petit green, de mijloc, tuberoză și flori albe, de bază, vanilie, ambră și cedru. Deci, simt tuberoza puternic, dar este o tuberoză foarte frumoasă. Nu este un miros sintetic. Chiar miroși o floare de tuberoză. Deci miroase superb, superb. Foarte multe flori. Acolo, după ce se așează, mai găsim câteva flori, pe că și un pic de iasomie pe acolo. Vanilie, pentru că este un pic dulce, foarte feminin și un pic de cocos. Dar tuberoza bate tot, adică clar, tuberoză. Persistența acestui parfum este puțin mai mare decât la celelalte. Se duce către 4 ore și țiajul puternic. Țiajul foarte puternic, se simte tuberoza. Deci, dacă vă place mirosul de tuberoză, doriți un miros frumos, nu sintetic, doriți un parfum care să vă ducă cu gândul la floarea de tuberoză, ai o floare de tuberoză în casă, vă recomand acest parfum, îmi place foarte mult. Cum apare pe makeup.ro, cum dispare, pentru că este un parfum bun, cu o persistență bună, la un preț bun, da? Acest parfum îmi place mult, mult de tot. Puteți să le încercați și voi, dar sfatul meu este să le căutați online. La DM mi se par prețurile destul de mari, dar acum fiecare, bineînțeles, alege. Eu am dat numai un sfat. Căutați-le online, le găsiți. Sunt multe, multe parfumele în fiecare gamă. Nu știu dacă o să mai cumpăr, momentan mă bucur de acestea, dar dacă ceva mai îmi face cu ochiul, s-ar putea să mai cumpăr, poate spre toamnă-iarnă, pentru că au și o gamă puțin mai puternică, care duce către parfumurile arabești cu trandafir și pe acolo mă mai gândesc, dar pentru vară acestea sunt superbe, superbe, mai ales acestea fructate, dacă doriți fructate și florale, dacă doriți florale. Îmi plac și cutiile, îmi place și prezentarea, chiar sunt niște parfumuri bine executate. Vă mulțumesc mult că ați stat cu mine până la sfârșit, sper că v-a plăcut acest clip și ne vedem cu următoarele clipuri. Pa, pa!